Hei, salutare tuturor, sunt Stan Marius, sunt alături de Roland Pauletti. Acesta este primul episod al noului nostru podcast care se numește Breaking Point. Minunat. Oameni buni, ne propunem ca în fiecare seară de vineri să venim cu câte o temă legată de jiu-jitsu pe care să o discutăm. Este o discuție la liber, ne lăsăm ideile să meargă în voie, atât eu cât și Roland și, bineînțeles, și voi, pentru că puteți să lăsați comentarii la postarea noastră. Și dacă vreți să intrați în direct, la fel, scrieți-ne în comentarii și putem să vă trimitem un link să intrați în direct alături de noi. Oameni buni, tema de astăzi este legată de leg locks, de finalizările pe picioare. Și v-am pregătit astăzi câteva chestii foarte interesante, inclusiv câteva filmulețe. Până când începem să intrăm în subiect, hai să întrebăm pe oamenii care ne urmăresc, Roland, câte finalizări pe picioare știți? Sau dacă puteți să ne faceți o listă cu finalizările pe picioare pe care le cunoașteți. Băi frate, fii atent, am găsit o chestie interesantă rău de tot cât studiam tema de leg lock-uri și am dat peste istoria leg lock-urilor, că leg lock-urile sunt foarte old. Când a apărut judo, jiu-jitsu japonez și așa mai departe, de când sunt sporturile astea de grappling, de când au apărut, au apărut și leg lock-urile. S-a schimbat ceva cu popularitatea lor și au avut așa o perioadă de ev mediu cumva, după sfârșitul celui de-al doilea război mondial și cumva până în zilele noastre, da? Leg lock-urile sunt la modă de câți ani? De 5-6 ani. Leg lock-urile sunt foarte riscante. Asta este de fapt unul dintre motivele pentru care leg lock-urile au intrat în perioada asta de ev mediu, pentru că sunt foarte riscante. Sensibilitatea piciorului nu este aceeași ca a mâinii. De exemplu, la un armbar tragi, îl doare pe ăla, poate că rezistă sau poate că începe să trosnească puțin ligamentul. Începe să doare și mai tare, ligamentele încă trosnesc, doare și mai tare, până când trosnesc ligamentele alea de tot, ai timp să bați și te dor ligamentele de mama. La heel hook, în schimb, care acționează în principiu pe ligamentele genunchiului, îți întoarce pur și simplu tibia. În fine, o să vorbim despre heel hook ceva mai încolo. Deci ăsta este unul dintre motivele pentru care sălile de grappling au renunțat o perioadă de timp la heel hook-uri. Și din punctul meu de vedere, ca începător fiind, începătorul n-ar trebui să atingă de heel hook-uri și knee bar-uri. Toe hold-uri ca toe hold-uri, știi? Și anume se duce la heel hook. În principal se duce ligamentele crucișate. Unde scrie anterior cruciate ligament și posterior cruciate ligament. Astea sunt, nu? Aici astea se rup din cauza torsiunii tibiei față de femur. Hai să ne ocupăm de straight ankle lock, fiind primul singur, adică e primul comentariu, nu mai sunt comentarii legate de denumiri. Straight foot lock-ul e prima finalizare care o învață un led jiu-jitsar când vine la sală, e singura permisă până la centura maro. Adică la albă, la albastră, la mov. Te gândești la astea 3 centuri undeva la 7 ani. Ce avem aici? Avem odată piciorul lui Bernardo. Bernardo e tipul un control pe un singur picior. Ne interesează să controlăm un picior. Ne interesează să controlăm bazii. Ce se întâmplă aici? Dacă vedeți, aici este o priză pe gleza piciorului. Adică tu vrei să forțezi, să pui presiune pe tendonul ahile, care este aici în spatele tibiei. Exact în spate unde țin eu mouse-ul. Țin partea, noi zicem wrist blade, adică lama încheieturii, porțiunea asta, o dorești exact în spatele tendonului, pe care, luând bazinul adversarului și având aici o priză foarte bună, presiune, faci o extensie, antebrațul începe să forțeze, să apese foarte tare pe tendon.
una dintre apărările lui Bernardo că l-ar putea prinde pe Imanari, pe kimono și să nu lase să facă extensia în bazin. Dar dacă îl ții acolo, doar târzi cum ar veni finalizarea, nu ai ieșit. Trebuie să-ți muți șoldul, să-ți apri piciorul ăsta cu mâna asta, veni și aș da jos glezna asta. Sări peste picior. Una dintre cele mai comune apărări. Ar mai fi niște mici subtilități. Aș putea împinge piciorul ăsta să nu mai fie afectat tendonul. Tendonul e o bucată de țesut care leagă mușchiul de os. Okay? Ligamentele sunt un țesut care leagă os de os. Asta ca un pic de anatomie. Automat piciorul ăsta este împins. Presiunea nu se mai pune pe tendon, se pune pe mușchi. Pe mușchi poți un pic mai mult rezista. Efectiv cu mâna asta aș împinge jos și aș sări peste. Și după aia aș veni cu genunchiul cât mai îndoit în sus. Asta e o chestie pe care vreau să o spun de început. Ca să poți să dai orice formă de leg lock, trebuie să ai control pe picior. Controlul pe picior este suprem înaintea finalizării. Adică vreți să-i controlați piciorul cât de bine. Și asta înseamnă, dacă ar fi să vedem piciorul așa puțin geometric, înseamnă control pe linia gleznei, control pe linia genunchiului și control pe șold. Ca importanță aș spune că controlul pe șold e care generează cea mai mare rată de succes. Adică dacă ai un control pe șold foarte bun, este cu atât mai greu adversarului să scoată piciorul de acolo. Controlezi șoldul, e un principiu care se aplică la multe poziții din jiu-jitsu. Vreau să vă arăt aici este la campionatul mondial de anul trecut. E unul dintre cele mai rapide finalizări. Maki Musumeci, tipul cu kimono albastru. Vreau doar să vedeți cum, că ziceam mai înainte de tragere de gard. Deci amândoi se pun jos, cum ajung cu picioarele față în față. Adică își expun picioarele. Și aici o să vedem un straight footlock făcut de Musumeci și gata, se termină meciul. A fost cea mai rapidă finalizare. A devenit de 3 ori campion mondial. Ok, să încă o dată să-l dau. Deci amândoi trag gardă, își expun picioarele, el prinde footlock-ul, piciorul pe bazin ca să-l oprească aici bazinul, are două picioare, mai pe desubt, mai pe deasupra și face extensie din bazin. Frate, Musumeci a pus straight ankle lock-ul pe harta jiu-jitsului. Am văzut finalizări straight ankle lock atât de des întâlnite până la Maki Musumeci. Adevărul că are o tehnică impecabilă. La fel, tot așa un meci foarte, foarte scurt al lui Musumeci l-a tras gardă în prima secundă și a dat straight full lock în primele 30. O chestie de asta. Deci s-a dus unul, oricum a intrat focusat rău de tot. Cred că vedea numai straight full lock-ul ăla de când a... Frații mei făceau aceeași chestie. Care de obicei nu au chestia asta. Adică îi permis tragerea de gardă și se dezvoltă foarte mult lupta la sol. Dezvoltă un game bazat pe asta. Tu vii și îl forțezi să facă takedown, putea să refuze. E obligat. Depinde până la urmă, în momentul în care te-ai înscris la competiție știi. Hai să încep să vorbesc despre heel hook, că heel hook-ul este tema mea. Mulțumim, sensei! Da. Asta o las aici până la sfârșit. Da. Apropo de mișcarea asta de rotație de la heel hook, o chestie foarte interesantă pe care o puteți face cu o foaie de hârtie. Ok? Deci dacă fac o asemănare între genunchiul omului și această foaie de hârtie. Dacă aplic o torsiune, pur și simplu foaia se învârte. Ok? Nu se rupe. La heel hook, ca să rup foaia, la fel și la heel hook, vreau să aplic această torsiune și să trag într-o direcție și în alta. Vreau să fac chestia asta. Okay? Deci în momentul în care am prins heel hook-ul și bineînțeles șoldurile adversarului sunt blocate, lângă mișcarea de torsiune pe care o fac, vreau să mă duc și mult în spate sau mă pot duce pe burtă în funcție de situație și să-mi imaginez cum îi depărtez călcâiul de genunchi. Și apare exact mișcarea asta pe care am arătat-o mai devreme cu foaia de hârtie. Și pentru că tot ne-am fățit în jurul temei heel hook, am un clip foarte mișto. Voi știți ce UFC a apărut prima dată heel hook-ul ca finalizare? Nu o să-ți vină să crezi. Niba era la UFC 8, am înțeles. Da?
Da, Fii așa am atent, fii atent. tot Ken. UFC 1. Da, frate. În 8, el a făcut tot el. Nu este și sonor. Sonor. Sonor, să dăm și cu sonor. Hai să dăm și cu sonor. Da. Hai să mai dăm o dată pentru că vreau să punctez niște chestii. Exact, hai că și eu aș vrea să discut un pic despre asta. Poți să dai mai încet un pic, numai de acolo. Imediat. Te luăm pe ecran, că avem treabă. Uite-te la poziția picioarelor lui Ken când încearcă să dea heel hook. În sfârșit are ciulul înăuntru. Voiam să vă fac atenți de poziția de control a lui Ken atunci când dă heel hook-ul și de felul cum încearcă sau cum nu încearcă să se apere adversarul său. Prima cum adversarul lui nu știa despre ce e vorba, nu știa. Și el dădea cu cotul în gamba lui Ken. Deci atâta știa el imens. Deci asta se întâmpla în 93. UFC 1 în noiembrie 93. UFC 1 Ken Shamrock este, cred că undeva este băgat în Hall of Fame-ul UFC-ului. Pe același clip, pe același film, vreau să mergem puțin la minutul 6. Man, cum s-a întors spre ele, ce bun. Din partea asta la. Gata. Wow. Ok, să rămân aici că totul se vede. Diferența între cele două videouri, ați văzut cum într-un video s-a prelungit heel hook-ul din cauza că cel care se apăra făcea bine ce făcea. Adică în momentul când cineva îți forțează tibia să se rotească în genunchi, tu trebuie să învârți în aceeași direcție, să înveți, să ai instinctul de a te învârti în aceeași direcție. De cele mai multe accidentări sunt din cauza celor care se apără, mai ales la început. Nu din cel care atacă, pur și simplu el crede că prinde și ușor trage. Și în momentul ăla nu vezi pe partenerul tău care ar trebui să se apere corect, că nu știe să se apere corect și se duce într-o direcție total greșită și atât auzi. Și un au. Ligamentul e dus. Nu e că zice au, e pur și simplu. Și în câteva minute se umflă și după aia gata. Ok? Deci ați văzut cum se rotea. Ideea e că trebuie să te trăiești un pic mai mult până când efectiv îți iese piciorul. Dacă și adversar și cel care ataca se rotea în rândul lui. N-am mai putut să se rotească. Da, este. Și totuși vorbim de 2014 și în 2014 nu erau chiar atât de la modă leg lock-urile cum sunt în prezent. Dar totuși în sambo și în sporturile astea pe care eu nu le-am, de existența cărora nu știam până la jiu-jitsu, inclusiv catch wrestling, de exemplu, au păstrat în sălile lor câteva tehnici pe picioare care probabil că s-au cam degradat de la sfârșitul celui de-al doilea război mondial, cum ziceam. Și mai nou au apărut în prezent câteva personaje foarte importante pe scena jiu-jitsu-ului, cum ar fi Dean Lister sau John Danaher, care nu neapărat că au fost pionierii în ceea ce privește leg lock-urile moderne, dar cu siguranță au avut un cuvânt extrem de mare de spus pentru leg lock-uri. Cred că Danaher a fost inspirat de Dean Lister la un seminar în care Dean Lister i-a spus ceva lui Danaher:
Why would you ignore 50% of the human body? Cam toată lumea ar trebui să știe chestia asta, care practică jiu-jitsu, a tot fost în diverse meme. Eu știu legenda că Matt Serra a fost omul care a întrebat asta. Da? Da, dar bine, e legendă, nu știu dacă e adevărat sau nu. Poate am înțeles. Nu contează. Oricum, e o observație foarte bună. Why would you ignore 50% of the human body? Și în ultima perioadă leglock-urile au evoluat nu neapărat ca tehnică, ca o tehnică, gen ai footlock sau ai straight ankle lock sau ai heel hook sau ai toate celelalte finalizări pe picioare, ci mai degrabă ca un sistem. Când vorbim de acest sistem, ne gândim la câteva tipuri de gardă specializate, cum ar fi Single X, X-Guard, 50-50 până la urmă, dar Butterfly, tot Danaher într-un podcast cu Joe Rogan despre meciul dintre Cyborg și Gordon Ryan. Era cu Joe Rogan acolo, stăteau ei de vorbă ca băieții și hai să discutăm despre meciul între Cyborg și Gordon Ryan. Și trage ăsta Gordon Ryan gardă, o formă de butterfly, și oprește Danaher meciul și zice, clipul și zice: uite, acum deja din momentul ăsta știam că Gordon Ryan va ieși câștigător. Bă, ești nebun, cum așa, frate? Pentru că controla interiorul picioarelor. Gordon Ryan avea sistemul ăsta foarte bine pus la punct. Pas cu pas, din momentul în care a cucerit interiorul picioarelor lui Cyborg, cum să ajungă și a ajuns, frate, pe tot parcursul meciului. Deci ăla mi se pare un meci lecție. Deci a ajuns, a câștigat poziție cu poziție până a ajuns într-un inside, cred că inside Ashigarami. A dat un inside Ashigarami double trouble, o chestie de asta în care Cyborg pur și simplu avea picioarele unul lângă celălalt. Chiar cu tibia în spatele gambei, nu? Tibia în spatele gambei. Asta e finalizarea de care discutam mai devreme, aia noua. Hai să nu ne împotmolim. Aș vrea să aduci un pic apoi, să faci screen-share-ul cu genunchiul. Să vedem ce ne întreabă Șerban. De ce credeți că în UFC mai nou meciurile se bazează foarte mult pe striking? Chiar și între meciurile de grappleri sau wrestleri? Pentru că atunci când amândoi sunt buni la sol, preferă să rămână în picioare. Nu sunt consumul de energie, dacă sunt foarte buni amândoi, adică sunt foarte buni la sol, nu vrea nimeni să ajungă jos. Și plus că în MMA se caută poziția dominantă, adică din picioare de deasupra. Este foarte greu să lucrezi gardă în MMA, e multă transpirație, băieții sunt super forțică, există explozie corporală a mușchilor și e greu să ții pe cineva locului fără să facă postură, de exemplu, și să lovească de sus în jos. Exact. Lângă faptul că oamenii știu foarte bine grappling, da? Foarte bine grappling defense. E foarte greu să dai o proiectare lui unul care știe toată viața a făcut wrestling. Și atunci ce faci? Poate că oamenii am văzut că te expui. Uite-te cum și-a luat ăsta luptătorul Ben Askren, și-a luat genunchiul ăla în bărbie, că nu Borg femeia. Da. A fost la un dat pe Facebook o poză cu craniul sfărâmat aici. Ok, nivelul. Eu cred că nivelul a crescut foarte mult și atunci sunt, de exemplu, dacă se lovește de un striker, only striker, se de obicei meciurile XF, ok? Unul care știe striking bine nu e forțică pe grappling. Unul care știe grappling nu e forțică pe striking. Și atunci dacă ești luptător și numai atât știi să intri la picioare, păi când îți dă pumni în cap, clar că o să iei la picioare. Și dacă vorbiți de UFC, atunci asta e cam explicația noastră. Principiul în apărările de picioare. Atacurile care formează torsiune se apără cu torsiune. Atacurile care nu provoacă torsiune nu trebuie niciodată apărate cu torsiune. Din experiență vă zic, foarte mult am greșit, mai ales la început de BJJ, când în straight footlock încercam să mă învârt eu, să mă smulg afară. E cea mai mare prostie pe care vrei să o faci. Recomand, dacă ajungi într-un straight footlock, bine bați
Merg la antrenor și întreb, uite, cum aș putea să ies de acolo? Și el e avizat să-ți explice, adică îi dai bani să învețe, nu-i dai bani să-ți rupi genunchiul la antrenament. Îi zici, uite, am fost prins într-un straight foot lock, adversarul meu mi-a făcut asta, cum aș putea să previn asta sau ce trebuie să fac să ies? În caz să inventez eu smulgeri și rotații. Am pregătit lecția toe hold pentru astăzi. Știi, toe hold-ul are cumva legătură cu heel. Lasă mâna jos, te rog, lasă-mă să termin și după aia dacă vrei. Toe hold-ul are cumva legătură cu heel hook-ul în ideea în care există o rotație acolo, da? Numai că rotația este puțin diferită. Felul cum este aplicată forța pe această rotație este puțin diferită. Pentru că toe hold-urile sunt permise la competițiile IBJJF de la maro și negre, da? Nu știu dacă și la roșii. Și revenind la toe hold, dacă la heel hook, după cum îi spune și denumirea, prins călcâiul și călcâiul cumva este conectat și este mai bine sudat pe gambă, mai bine zis pe bucata de la genunchi la gleznă, să zicem că e gambă, da? Decât distanța de la toe, adică de la degetul de la picior, până la genunchi. Observați aici cum piciorul este prins în această priză de kimura, iar băiatul care dă toe hold-ul are degetul mic de la mână cumva aliniat cu linia degetelor de la piciorul celui care își ia toe hold-ul. Okay? Pentru că el caută să aibă o pârghie cât mai departe de zona pe care o afectează. Care este zona pe care o afectează în situația asta? Este glezna. Okay? Ce vrea să facă? Vrea să înfășoare glezna celui de jos pe antebrațul mâinii lui drepte. Okay? Deci vrea să facă chestia asta. Uite, am o poză și o să pun poza după ce terminăm cu filmul, să vedeți care anume parte a corpului, a gleznei, se sfâșie de la un toe hold. E ca și cum calci strâmb cumva, e fix în aceeași parte. Deci asta este primul motiv pentru care un toe hold este permis la IBJJF și nu este permis heel hook-ul. În același timp heel hook-ul nu este permis. Pentru că presiunea se pune pe gleznă, iar forța rotației nu ajunge atât de repede la genunchi ca la heel hook. La heel hook glezna aproape că este trecută cu vederea, pentru că mișcarea de rotație se transferă imediat pe articulația genunchiului. Asta 1. Și 2, observați cum controlul pe șold, cel puțin din poziția asta în care am pușcat toe hold-ul de la riva, este mult mai scăzut decât la heel hook. Okay? Aproape că nu-i ține deloc șoldurile, își folosește mai degrabă picioarele pentru a-i bloca celălalt picior ca să-i blocheze răsucirea. Că și la toe hold, foarte bine ziceai mai devreme, combate o finalizare care implică răsucire cu răsucire. Și la toe hold, cel de jos vrea să facă răsucire, vrea să rotească în direcția toe hold-ului, nu în direcția opusă. Așa, tot aici vreau să ne ducem la 2 secunde mai departe, chiar aici. Vedem o altă tehnică, un alt toe hold din control lateral, tranziție pe control prin fandare. Din punctul meu de vedere, poziția asta e destul de ușor de apărat. Nu este chiar atât de puternică, pentru că ai observat cum îi controla șoldul cu Neon Belly, practic. Și dacă începe să se zbată și începe să scoată șoldurile, să îndrepte piciorul și așa mai departe, nu cred că e o poziție foarte reală ce se întâmplă acolo. Pune înapoi un pic, pune înapoi în momentul toe hold-ului. Deci, cum zicea Marius, tipul de sos care aplică toe hold-ul controlează șoldul efectiv cu stând pe el. Nu e un control, ăsta efectiv stai pe el. Piciorul celălalt este liber. Piciorul celălalt poate veni, lovește în laba piciorului sau efectiv în subaxilă și efectiv gata, se pierde controlul. Omul nu mai stă pe tine. Poți să te miști. Deci nu control. Nu e cea mai safe poziție de atac toe hold-ul, clar. Tehnica asta funcționează dacă
elementul surpriză, pentru că practic nimeni nu se așteaptă de Toehold de Niombeli. Din Niombeli nu. Dar repet, nu-i foarte legitim ar veni să zici. Se poate zice. Îl ataci, omul vine și adică nu poți provoca atât de repede damage și pot eu să te lovesc și să-mi trag piciorul înapoi. Adică de asta zic că nu e. Se pare ție că asta e viabilă? Poți să faci la o movă, la o albastră? Nu, în niciun caz. În niciun caz. Și o să folosesc situația pe care am creat-o ca să vă sfătuiesc, dragilor, să nu credeți tot ce vedeți pe YouTube. Da, poate situația asta funcționează, dar controlul pe piciorul nu este foarte bun. Salutare, Marius. Marius ne povestește despre lupte libere și ne spune că sunt interzise procedeele ce pun în pericol articulația picioarelor. Într-adevăr, luptele libere sunt diferite față de jiu-jitsu. Scopul este altul, este în principiu de a-l pune pe adversar cu merii pe saltea. La jiu-jitsu scopul este de a-l face pe adversar să zică stop, gata, pioa, nu mai fac. Așa, ce aș face? Vreau să continui. La noi ne omorâm. Aș face în situația asta piciorul celui de jos, piciorul controlat, piciorul pe care se dă toehold-ul, se află între picioarele celui de sus. M-aș duce cumva, aș încerca să-i capturez piciorul. Pot să caut în continuare o formă de toehold sau mă pot duce pe o altă finalizare, dar aș dori mult mai mult. De exemplu, aș putea să alunec cu genunchiul din reverse niombeli, că nici măcar niombeli nu e ăsta, din reverse niombeli între picioarele celui de jos și să mă duc pe nibar. Exact. Între picioarele mele super strâns și să mă duc pe nibar. Asta aș putea să fac. Vreau să mai dau un share screen la o poză pe care o să vedeți articulația gleznei. Acolo se rupe piciorul când dai toehold. Chestiile alea albe pe care le vedeți sunt ligamente și pe unde e înroșit puțin înseamnă că s-au cam rupt ligamentele. Poza asta a fost făcută după cineva care a călcat strâmb. Opa, mi-a dat toehold. Cine? Groapă. Mi-a dat groapa toehold. Da. Mă, frate, mergeam pe stradă, și mi-am luat un toehold. Așa vorbesc jiu-jitsarii. Da. Adică ce mai călcat strâmb? Da, frate. Nibar, tot ai amintit de el, ai pomenit de... Ok, Nibarul, după cum ați înțeles din ce a explicat Marius, deci dacă nu mai punem încă o dată imaginea, dacă omul de sus ar fi lăsat piciorul, genunchiul pe saltea și s-ar fi înclinat spre picior, cea Marius era genunchiul ăsta care era pe abdomenul celui de jos. Să divulg ceva foarte, foarte kinky. De un nene pe care îl chema Osvaldo Fada? Nu. Osvaldo Fada este unul dintre puținii care au ajuns centuri roșie în BJJ. Centura roșie în BJJ este like the final destination. Okay? Osvaldo Fada s-a antrenat, cred că sub Luis Franca. Asta e că am scris pe undeva pe aici. Și Luis Franca a fost antrenat de Mitsuo Maeda, ăla care i-a predat direct lui Gracie. Da, Luis Franca. Deci Mitsuo Maeda. Luis Franca ăsta a fost coleg de saltea cu Helio Gracie, știi? Și care a fost faza? Știi, familia Gracie preda pături aristocratice din Brazilia, ălora cu bani. Și Osvaldo Fada a predat prin suburbii. La un moment dat au început ăștia să aibă așa ca un fel de beef, ca un fel de dispută oamenii, ok? Că eu sunt mai bun, respect, dar și eu sunt bun. Și până la urmă și-au dat-o oamenii, frate, și-au dat întâlnire. A venit ăsta, Osvaldo Fada, s-a dus la Helio Gracie pe bătătură cu 20 de elevi. Bineînțeles, cu anunț făcut înainte, adică dacă se poate, domnule, puteți veni și noi cu 20 de băieți la dumneavoastră ca să ne batem.
Îți dai seama, normal, hai, aduți băieții încoace. Și ca să vezi că ce am aflat, sursele sunt cumva, sursele de informație sunt cumva împărțite. Într-unul dintre ziarele de la vremea respectivă, vorbind de anul 1955, frate. 55, îți dai seama. Zice că Gracie a ieșit câștigător cu 7 victorii, 4 egaluri și 3 înfrângeri. Alt ziar zice că ăsta, Osvaldo Fada, a ieșit învingător. Bineînțeles, îți dai seama, Gracie avea banul, putea să dea banul la editură. Ia, frate, zici tu așa ca mine, 7 victorii, 4 egaluri și 3 înfrângeri, știi? Dar o tipă din familia Gracie, am notat numele pe aici, ceva cu Gracie, bineînțeles. Mă mir că n-au filmat ăștia ceva dis și chestii de astea, să o dea pe live-uri, pe Facebook. Acum așa se rezolvă problemele. Faci un dis. Așa, Rayla Gracie. Am găsit. Rayla Gracie zice în biografia familiei Gracie, a scris o carte, ceva de genul ăsta. Apropo, a zis Pascu că ne bate pe amândoi. Da, ne bați pe amândoi, sunt de acord cu tine. Așa, să revenim la leglocuri. Și nici nu putem să-ți dăm leglocuri, Pascule. Ai picioarele alea, frate, de Nike. Ce să da, am încercat odată să-i dau un legloc lui Pascu și m-am potolit repede când am văzut cum se uita la mine, știi? O privire din asta așa. Ce vrei să faci tu acolo? Ce vrei să faci tu acolo? Potolește-te, mă, băiat. Hai să ne mișcăm un pic mai bine. Așa. Inclusiv Rayla zicea în biografia familiei Gracie sau ceva de genul ăsta că de fapt Osvaldo Fada a ieșit câștigător. Cu ce? Cu leglocuri. Și după au început băieții Helio cu ăștia, că leglocurile sunt pentru săraci, că duceți-vă că leglocurile sunt pentru antrenamente de suburbie, că ne interzicem la sală leglocurile, dar acolo la noi nimeni nu mai face leglocuri, bla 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 bla. Și ăsta a fost între motivele pentru care, cel puțin pe partea de BJJ, leglocurile și-au pierdut din popularitate. Și acum sunt tot felul de aș spune voci, dar vocile astea cumva s-au cam stins, știi? Erau din garda super veche de campion mondial IBJJF, spuneau ceva legate de leglocuri, că leglocurile sunt pentru cei care nu sunt în stare să depășească garda. Vezi aici, am lăsat-o pe ecran să nu uităm de întrebare. Da. Anyway, mi s-a părut foarte interesantă chestia asta cu Osvaldo Fada. Apropo, Osvaldo Fada în continuare își lasă tentaculele în lumea jiu-jitsu prin Nova Uniaio și echipa lui ia uite, frate, GF. De la ce vine GF? GF Team. Da, GF Team. Da. Gata. Ne întoarcem la ce ziceai. Istorie. Era Sador. Și acum extemporal. Scoateți o foaie de hârtie. Cine a fost Osvaldo Fada? Nu. Cine a câștigat meciul dintre el și în ce an a existat? A domnit Ștefan. Lăsați în comentarii. N-aveți voie să derulați înapoi. N-aveți voie. Ok? Cine live, nu se poate. Se poate derula live înapoi? Nu știu dacă se poate. Cred că. Ia să. Stai că vă la mine aici, pe telefon direct. Nu merge. Ok, hai să-i răspund și o abordare. Că Răzvan a fost la un moment dat, după aia l-a părăsit, am mers pe alte drumuri. Vă salut, tot respectul. O abordare safe, păi, îmi ia apar cu picioarele. Încerc să nu-i ofer picioarele. Nu depășesc cu știi cum e un leacă denumirea lui, adică un om care atacă picioarele, adică dacă știe omul ți le ia. Uitam zilele trecute la Craig Jones, dintre cei mai în vogă artiști ai leacă-ului autohton.
Și e șmecher omul, îți ia piciorul, are o poziție key-lock, o denumesc ei, pentru a-ți expune călcâiul la heel hook, adică un entry pentru heel hook. Dar e fenomenal. E ceva de genul. La un moment dat a dus Andrei la noi în sală tehnica, o văzut-o la tipii ăștia norvegieni, dar nu mai știu cum se numește, Matrix, da, la Matrix. Când vii cu pendulezi cu piciorul din spate, în spatele genunchiului. Și bine, tehnica entry abordat de mai mult, să găsești sub denumiri. Dar e super faină. Eu aș mai puncta o chestie. M-aș duce pe Toreanda și cu asta închei. M-aș duce foarte pe Toreanda și pe mișcări, pe depășiri stânga-dreapta, nu cu presiune, să-mi ofer piciorul ca și reper pentru el. Dar asta nu înseamnă că nu pot fi atacat. În momentul când te apropii de el, clar te poate. Uite, eu aici aș avea o altă abordare. Mai degrabă m-aș duce pe double under sau pe over under. Păi, da, așa asta e bună. Tot picioarele tale sunt mult în spatele tău. Da, și exact. E un loop choke. Și un loop choke. Da, e foarte periculos. Sunt mulți care sunt taxați pe două direcții până la urmă. Uite, o să tot fac. Eu sunt fan Danaher, frate, și recomand tuturor judecătorilor să uite la Danaher de fiecare dată când aveți ocazia. Am făcut rost și de instrucționalele sale mai așa. Nu zic ce înseamnă mai așa, că na. Și zicea despre treaba asta că dacă până să incluzi leglock-urile în sistemul tău de BJJ-ist, era cumva un sport unidirecțional, da? Ei adversarul care este pe spate, vrei să treci de linia tălpilor, de linia genunchilor, ajungi la linia șoldurilor, i-ai depășit garda. Ok? Hai să te rulezi un pic în spate, să vorbesc despre pașii luptei. Pasul numărul 1, lupta de jiu-jitsu, da? Ducerea luptei la sol. Pasul numărul 2, ce am descris mai devreme cu liniile tălpilor, genunchilor și șoldurilor, și anume depășirea de gardă. Pasul 3, să avansezi în poziții de control care să-ți ofere posibilitatea de a finaliza până la urmă, de a finaliza eficient și să nu pierzi poziția. Nu de puține ori am văzut armbaruri reșuate din control deasupra, cu unul care nu știa să dea bine armbarul și a căzut pe spate, a depășit la garda și a câștigat la meciul și copiii mai ales, știi când fac chestia asta. Și în pasul numărul 4, finalizarea în sine. Ei bine, odată cu apariția acestor leglock-uri din nou în peisaj, jiu-jitsu devine dintr-un game unidirecțional, da? În momentul în care recupera garda, ce face? Mamă, iar trebuie să iau de la capăt, depășire de gardă, nu știu cum. Ceea ce nu e posibil. Am văzut un meci acum câteva competiții în România, la cred, cu Mateuș, care a fost la tine, la Cluj. Da. Și își tot lăsa piciorul să ia la alt în gardă. Hop, ia piciorul, dă piciorul, ia piciorul, dă piciorul. A făcut vreo 40 de puncte. Era strategie de a face puncte, da. Da. Știi? Very funny. Și mai nou, jiu-jitsu poate fi privit ca un sport bidirecțional, ok? De la picioare către cap și de la cap înapoi la picioare. Ați văzut în clipul de mai devreme cel cu toe hold-ul, în care pleca din reverse knee on belly, din control lateral în reverse knee on belly în toe hold. Am stabilit deja că nu este o situație foarte, foarte eficientă din punctul meu de vedere, dar poți să te duci din aceeași poziție în alte forme de leglock-uri care sunt legit. Da, ideea de tu ești în knee on belly, ai putea accesa brațul, poți accesa choke-ul, baseball choke, să faci atacuri. În momentul în care îți bagă tibia pentru recuperare de gardă, să-i prinzi piciorul, să-i prinzi glezna și să te duci pe spate pentru ankle lock, știi? Adică sunt multe chestii pe care le poți face și din control lateral. Adică ce ar însemna asta? Ar însemna să te întorci la picioare. Deci eu eram acolo spre cap. Despre asta e vorba. Asta așa, și mă întorc la picioare. Greșit,
Da, ar spune unii. Păi frate, ai ajuns la cap, ești tâmpit, te întorci la picioare, te lovește cu picioarele. Nu neapărat. Pentru că dacă am un control bun, position before submission, atunci pot fi în stare să dau o finalizare pe picior fără să mă expun că pierd poziția. Okay? Da, dar uite, zicea Roger Gracie în interviu că un om poate lupta fără ambele picioare, dar nu poate lupta dormind. Adică el se axează mai mult pe a tranziționa spre gât și a dormi pe om cu un choke, că dacă nu bați, nu se rupe nimic, pur și simplu e somn și te trezești ca cu piciorul pe sus. Adică nu bați la un toho, pușcă și aia e. Chiar am văzut, nu știu, era o finală sau ceva. Româna, în finala campionatului mondial la Open, acum ceva ani buni. Nu, era de la Gracie Barra, acum o cheamă. Ăsta din America, de la Gracie Barra. Nu știu decât pe Octavio Souza. Nu Octavio Souza, altul. În fine, de la Gracie Barra roșii. Au ajuns în ceva, nu știu dacă era finală, era ceva sfert de finală sau semifinală. Și efectiv m-au bătut și s-au dus piciorul, pușcat, s-au rupt piciorul și m-au bătut. Păi, am o chestie mișto. Am pregătit o chestie mișto. Una dintre finalizări, nu știu dacă nu știu dacă a amintit-o Gabi mai devreme în lista pe care a făcut-o, dar una dintre finalizările, o să deschid o mică paranteză. Ce înseamnă finalizare pe picior? Înseamnă că îi afectezi articulația piciorului, da? N-a amintit-o. Dar care poate fi articulația piciorului? Ok, am văzut gleznă, am vorbit de straight ankle lock, am vorbit de toe hold, amândouă afectează glezna. Am vorbit de heel hook și de knee bar, care amândouă afectează genunchiul. Dar mai este o articulație care poate fi afectată de footlock-uri, și anume articulația șoldului. O să dau un mic spoiler, am pregătit ceva foarte interesant. Meciul, nu vă spun ce meci este, vă spun doar că este vorba de electric chair. Păi nu mai lungesc, doar să explic un pic. Breaking power-ul vine în șold aici, pe genunchi, aici e genunchiul. Și tot momentul ăsta, extinzând toată forța de rupere, breaking power ăsta e de la Danaher, dacă tot ai amintit de el. El explică, când vorbește despre tehnică, zice forța care distrugere, adică ce provoacă durere. E șoldul care împinge într-o hiperextensie genunchiul. Mai zic o chestie vis-a-vis de knee bar. Knee bar-ul este armbarul piciorului. Exact. Ok. Și o apărare, stai așa să mă bag în cadru. O apărare la armbar este să faci chestia asta. Hop. Ok? Pentru că asta vorbeam, da. Da. Pentru că ai cotul, el pune presiune cu cotul pe șold. Dacă întorci mâna, invers, pune presiune cu șoldul pe cot. Dacă întorci mâna, pune presiune cu șoldul pe încheietura cotului. Okay? Și practic nu are armbar. El ar trebui să controleze rotația mâinii. Și nu știu dacă ați remarcat în poza de mai devreme, dacă poți să o pui din nou, Roland, te rog. Ei bine, uitați-vă ce face băiatul cu kimono albastru cu mâna dreaptă. Capturat, vedeți cum se înfășoară pumnul pe călcâi? Iar asta controlează rotația. Aici vrea să ajungă laba piciorului să fie ascunsă în lateralul capului pentru a nu mai putea să se întoarcă. Adică tu, ca să omul ăsta ar trebui să se rotească în sus. Ok? Și nu din cauza labei piciorului care e fixată în cap. Bine, la o piciorul și la subțioară, la sub braț. Cum? Și e și mai grav. Dacă ia piciorul și îl bagă la sub braț, e și mai grav. Atunci hiperextensia e mai brutală. Da, call an ambulance, man.
Haide că vreau să pun un film pe care ar trebui să-l știe orice jujițar serios. Meciul este între Eddie Bravo și Royler Gracie la Metamoris 3 în 2016. A fost meciul ăsta. În 2016, nu știu dacă se vede bine, dar Eddie Bravo avea 43 de ani, Royler Gracie avea 48. Să vezi, oamenii se pregăteau să lupte pentru un meci de 20 de minute. Arată acolo 24, cu tot cu prezentare. Vin băieții în arenă să mai opresc nu știu ce și încep să lupte. Și încep să lupte. Și o să dau direct la minutul 9 și 30 de secunde. Până când îmi dau seama că are minutul 9 și 30 de secunde, vă zic că la începutul meciului, uite, se vede aici din imaginea asta, Royler era pe depășire, presiune, depășire, presiune, umărul în față, crossface-ul ăla cu mâna stângă, tot așa a fost meciul. By the way, observați că Eddie Bravo are pantalon de la tatami, strească Mastacan, fratele Mastacan, a sponsorizat și pe Eddie. Dar vreau să zic că are pantalon de kimono, pentru că are game-ul ăsta cu demigardă adâncă, demigardă. Uite, hai că las de aici. Ce faci? Are lockdown-ul prins. Lockdown este poziția picioarelor. Observați, mamă, ce poziție ciudată, i-a prins lockdown-ul, frate. Uite cum se înfășoară genunchi, cum se rotește tibia-ul ăla. Apropo, lockdown-ul este poziția în care Eddie, care este cel cu pantaloni albi. Eddie, by the way, dacă nu știți, deși nu știu dacă sunt oameni care ne urmăresc și care nu știu jiu-jitsu cât de cât, este un personaj foarte neortodox din lumea jiu-jitsului. Eddie Bravo fumează foarte mult, alături de Joe Rogan. Are tot felul de idei crețe. Este un pic flat, dar este și un inovator și un pionier al jiu-jitsului, frate. A inventat o grămadă de poziții. A inventat rubber guard, a inventat finalizări, electric chair, vă mai spun una, dar mai târziu puțin. Multe poziții cumva specializate pentru cei care sunt ultra flexibili. Uitați-vă ce se întâmplă aici. Un picior este blocat cu lockdown-ul acela, iar celălalt este blocat de brațele și de pieptul lui Eddie. Acum Eddie o să folosesc un cuvânt de cartier, îl crăcănează efectiv pe Royler în toate pozițiile posibile. Îi depărtează picioarele la maxim posibil. Noroc că Royler face jiu-jitsu de când să știe și este flexibil, pentru că e multă presiune pe articulația șoldului. Datorită lockdown-ului sau din cauza lockdown-ului, cum mi s-a îndoit genunchiul lui Royler, băiatule, în poziția asta. Din cauza lockdown-ului respectiv, control minunat, are un control minunat pe picioare. Nu mai vorbesc și de pe unul dintre picioare. Nu mai vorbesc și de controlul pe celălalt picior, în care este practic toată partea superioară este concentrată să facă asta. Fel ca la Nibar și la multe alte finalizări, marea parte a forței e generată de articulația șoldului. Mai toată forța. Așa, o să mai dau la încă un minut, pentru că meciul tot e cumva un dute vino între deep half, lockdown, electric chair și Royler inversând. Chiar vă recomand să vă uitați la meciul ăsta, că e foarte mișto. Royler încercând să depășească garda cu aceeași chestie pe care am spus-o mai devreme, cu crossface-ul acela. Așa, să dau la minutul 22. Uitați-vă la poziția lui Eddie, ciudate sunt poziția picioarelor. Și uitați-vă în ce hal i-a îndoit piciorul lui Royler, în ce rotație ciudată are genunchiul. Eu cred că Royler, dacă nu făcea jiu-jitsu de când să știe, piciorul ăla era rupt de mult. Am cam văzut meciul ăsta o chinuială din partea lui Eddie pe Royler. Ba i-a chinuit genunchiul, ba i-a chinuit șoldurile prin electric chair-ul ăla pe care l-am văzut mai devreme, care, by the way, pleacă bine de tot din deep half, de migarda adâncă, cu lockdown-ul acela prins. Și să vezi, spre sfârșit, o să încerc să nimeresc fix
secunda respectivă să opresc. Câteva secunde, 30 de secunde. Uitați-vă la glezna lui Royler. Acum. Ai capul meu. Deci uite cum îi ține piciorul ăla, cum își are piciorul stâng înfășurat peste coapsa lui Royler. Laba piciorului stâng este în spatele tibiei lui Royler și îi provoacă torsiunea asta ciudată a tibiei, în timp ce vine și cu piciorul drept să amplifice puțin torsiunea, că nu era suficientă, și controlul, bineînțeles. Și cu mâinile ce face, frate? Îi îndoaie glezna în halul ăla. De uite și tu zici, deci pur și simplu zici că l-a demontat. Și plastină. Try this at home. Pentru a deveni genul ăsta de flexibil, ai nevoie de ani mulți de pregătire și de a fi forțat. De exemplu, m-am uitat la, nu știu, Meow Brothers, da? Am văzut ceva video cu ei, super deci laba piciorului se îndoaie așa, e super moale. La fel. Încă ne laba aia de zici că... Și apropo, am văzut la Meregali, frate, niște glezne, unchiul meu e mai mic decât glezna lui. Oricum, trecând peste asta, tu îți dai seama ce conștientizare au oamenii ăia care sunt campioni mondiali de jiu-jitsu în ceea ce le privește propriul corp. Adică ei se folosesc de orice milimetru al corpului ca să îmbunătățească tehnica aia pe care au repetat-o și repetat-o și repetat-o de 1000 de ori, să poată să o dea în competiție împotriva unui adversar poate cel puțin la fel de experimentat, la fel de puternic, gramat să zic, să te bată. Și el, nu doar să reziste. Hai că doar să reziste mai e cum mai. Acela vrea să te căsătească. Zic să nu ne mai lungim super tare, că vreau să fac o mulțumire specială, pe lângă faptul că vă mulțumim foarte mult că ne-ați urmărit și că ne-ați dat share și că vă place jiu-jitsu. Asta e cel mai important. Vreau să-i mulțumesc lui Roland, care s-a ocupat de mai toată partea tehnică. Roland a fost omul din spatele acestui podcast. A fost omul care a făcut cumva podcastul să funcționeze. Datorită exigenței lui Roland, am fost nevoit să-mi cumpăr echipamente noi. Și sunt foarte mulțumit de ce a ieșit. Să știi că îmi place primul podcast pe care l-am făcut. Și mă gândesc, pentru că nu am terminat cu leg lock-urile, ce ar fi dacă lăsăm să fie leg lock part 1 și continuăm cu leg lock part 2? Extraordinară. Atunci o să fie primul subiect pe care o să-l ating next time. Repet, vă mulțumim că ați fost alături de noi într-un număr atât de mare, 7000 de susținerea voastră, cu like-uri, cu share-uri. Vă mulțumesc mult că ne-ați urmărit. Fiți pe fază pentru următorul episod al podcastului nostru. Va fi probabil tot la aceeași oră, ora 21.